Semedo în locul lui Surdu. Întâi a greșit flagrant acolo Ghionea, care a pasat exact în picioarele lui Buga. Pătrunderea atacantului Rapidist s-a încheiat cu centrarea spre Dică, venit lansat și pe jos, scapă mingea Carlos și da, Viorel Moldovan este cel care aduce egalarea. Din nou stadionul Giulești a luat foc, este 1-1, Rapid Steaua. Totul se joacă, nimic nu este hotărât. Ne așteaptă o repriză secundă absolut nebună, așa cum a fost și prima, un joc super. Atacă în valuri și în minutul 64, Carlos iese aiurea, Vidu atât așteaptă și 2-2. Bălan îl înlocuiește pe Iacob, dar fără folos. Mai mult, Dică ia aiurea un galben și gândul că va pierde finala îl face aproape inexistent pe teren. Steaua este groghi și Rigot puntează pentru 3-2. Olăroiu simte pericolul, se agită, face schimbări, însă haosul continuă, ba mai mult apar momentele hilare. Diavolul cred că a fost, altceva nu pot să-mi explic ce să fie.